Vezi, filmez. Mă aduce mai pus pe mine aici? Ce faci, mă? Du-te, mă, de aici, mă, și lasă-mă, mă, în pace, mă. Ce vrei, mă? Dar nu se zică la tare. Loredana, ce faci? Du-te și lasă-mă în pace, dă-mi pace, măi, unde sunteți, mă, Gabriel, mă? Ce faci, mă, omule, mă? Mă, unde ești, mă? Vino, mă, aici, mă. Gabriel. Gata, acum s-a schimbat. Da, unde e cu gaură? Aici, într-o parte, e grijă. Ce, gaură? Eu făcut asta gaură. Și eu ce să zic? Dar lasă să ți se ducă în gât, ca lumea. Bine, bă, ce-ți fac? Uite și eu pe aici. Unde e Albina? Unde e Albina? Nu se simte. Trebuie să vorbești mai... Trebuie să vorbești mai tare, eu. Ți-am spus, mă, că nu-i acolo, mă, du-te, mă, și dă-mi pace, mă, unde umbli, mă, omule, mă? Bă, tu nu ești normal, mă? Vezi că e o Albina? Loredana, ce vrei, mă, fată, mă? Tu nu înțelegi că vorbesc românește? Ce naibii ai? Lasă-mă în pace. 210, 210, mi se schimbă vocea, mă, băiatule, mă. Ultima etapă, acum s-o dus, a fost la Antena 1, ce vreți? Râdeți, nu gândiți, că am băgat Helas. 2-1, se duce. S-a schimbat acum de tot, mă, ce vrei? Alo, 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 nu mai am.